Impactul dintre cele două mașini a fost atât de puternic încât autoturismul condus de șoferiță s-a răsucit la 180 de grade. Accidentul rutier s-a produs în jur de ora 9 dimineața. De altfel, această intersecție este renumită pentru faptul că foarte mulți șoferi forțează culoarea roșie a semaforului și trec mai departe fără să se asigure. Declarațiile celor doi șoferi sunt contradictorii. Eu am trecut pe verde și doamna a trecut pe roșu. De unde veneați dumneavoastră, de unde venea doamna? Pe Progresul veneam eu și doamna de pe Smuldan de jos. V-a speriat impactul puternic? Da, seama, da. Când a stat la roșu. A intrat în mine, nu știu să vă spun. Și de unde? Eu veneam dincolo, dânsul venea de aici. Veneați despre maternitate, despre strada eu nu mare. Nu trec, nu circul cu viteză, nu trec pe roșu. Polițiștii de la biroul rutier sunt cei care trebuie să stabilească cine nu a ținut cont de culoarea semaforului și a trecut pe roșu. La intersecția străzilor Smuldan cu Mareșala Verescu s-a produs un accident de circulație, soldat cu pagube materiale, în care au fost implicate două autovehicule. Urmează să efectuăm cercetări în vederea stabilirii cauzelor și împrejurărilor în care s-a produs acest eveniment rutier. Accidentul rutier s-a soldat cu pagube materiale de ambele părți. Cea mai avariată este mașina de taxi. Oamenii legii vor stabili cine se face vinovat. Acesta s-ar putea alege cu permisul suspendat pentru 60 de zile și o amendă cuprinsă între 210 și 280 de lei.